Așa, știi, mai mari de aici, așa. Și filmarea asta, dacă nu te duci pe canal, dai așa și așa. Da? Filmează, da? Aici se vede, da, cum vorbea el. Te, te, te. Așa. Am dat drumul la muzică, da? Aveam dinainte boxerul ăla. Am de pe aici, dacă cred. Tonator. Dar aveam boxerul ăla dinainte, dar el? Te. Și nu ca așa, poți să întrebi și pe restul de acolo, dacă vrei merge și întrebăm pe toți. Dacă la mine avea vreo treabă și le ia dura capul. Să moră, mă dura capul și pe mine. Și aici, când mă împingea. Să arăt că dacă te-ai filmarea pornită. Da. Uite, când mă împingea el. Te uiți? Ca să poți să filmezi. A, păi zic că dă de la capăt acolo. Dar stai să prind și asta când mă împinge și de la capăt partea aia. Ai crezut că se aude, sau așa. Uite, eram așa și atunci pe să mă împing el, stai. Păi tati. Uite, vezi? Da, e. Acasă. Nica. Stai să-ți dau de aici așa cum băga la muzică. Nu e ce să... Hai, pa! Nu-i suși de pulă. Așa. Stai să dau sau așa. Stai așa să dau partea aia. M-am dus și... Uite. Am și oprit atunci muzica ca să vadă că e nițurec la toți. Și după aia fii atent aici, da? Am dus l-am vorbit și am zis să pleci sau să oprească la că s-au de urât atâtea. Rău. Plus că s-o deși prost. Nici n-ai box, nu știu pe ce bagi tu. Ok? Mergi să nu. Și după aia zice asta așa, stai fii atent aici. Ba, ciuda, îmi doare capul deja e. Nu e de preț, nu știi să bagi muzica. Așa. Vrei să-ți mai arăt ceva ca să știu, că dacă vrei ți arăt orice din filmarea mea.